Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim a fost întotdeauna un om puternic, atât pe ecran, cât și în afara lui, dar în ultimele luni sănătatea i-a pus la încercare rezistența ca niciodată. Ceea ce a început ca un ușor disconfort a devenit curând o îngrijorare care a ținut în suspans cercul său cel mai apropiat. Admiratorii săi, obișnuiți să-l vadă în roluri de bărbați indestructibili, au rămas șocați când a apărut vestea problemei sale cardiace. Imediat, manifestările de sprijin au inundat rețelele de socializare, în timp ce familia și prietenii lui au încercat să rămână optimiști în fața incertitudinii. Cu toate acestea, nimeni nu a putut nega teama care i-a însoțit de-a lungul întregului proces. Din momentul în care a fost diagnosticat, Halil Ibrahim s-a ținut de forța sa interioară și de dragostea celor din jur. În ciuda șocului inițial, a decis să abordeze tratamentul cu o atitudine hotărâtă, având încredere în specialiștii care l-au tratat. Nu a fost un drum ușor, dar fiecare zi a reprezentat o nouă bătălie pe care eram dispus să o câștig. Primele săptămâni au fost marcate de studii, proceduri și precauții nesfârșite pentru a-i stabiliza starea. Împrejurimile lui, deși îngrijorate, i-au rămas mereu alături, încercând să-i ofere pacea și energia pozitivă de care avea atâta nevoie. Procesul a fost lung și uneori disperat, dar Halil Ibrahim nu și-a pierdut niciodată speranța. Medicii lui i-au explicat că cheia sunt răbdarea și perseverența, două calități pe care le poseda deja din belșug. În ciuda provocărilor, determinarea sa a devenit un exemplu pentru cei care i-au urmărit îndeaproape evoluția. Cu fiecare nou progres, privirea îngrijorată a familiei sale se transforma în zâmbete pline de ușurare. Încetul cu încetul, lumina de la capătul tunelului a început să devină vizibilă, iar ideea unei recuperări complete nu mai era o simplă dorință. În ziua în care medicii săi au oferit vești pline de speranță, cei dragi au putut în sfârșit să respire adânc. Ultimele examinări au arătat o îmbunătățire semnificativă a stării sale, indicând faptul că tratamentul producea rezultatele așteptate. Halil Ibrahim, cu seninătatea lui caracteristică, a primit vestea cu un amestec de emoție și recunoștință. Știam că mai era un drum de parcurs, dar acel pas mare însemna că era mai aproape de a lăsa în urmă umbra bolii. Pentru prima dată în luni de zile, a simțit că poate visa din nou fără greutatea incertitudinii pe umerii lui. Familia lui nu și-a putut stăpâni lacrimile de fericire, deoarece trăiseră momente de angoasă pe care preferau să le uite. Prietenii săi cei mai apropiați, care îi fuseseră alături în cele mai grele zile, au sărbătorit alături de el vestea cea mare. Rețelele de socializare au explodat de bucurie când informațiile au început să se scurgă, iar adepții lor au împărtășit mesaje pline de dragoste și speranță. Halil Ibrahim s-a grăbit să mulțumească pentru sprijinul primit, lăsând clar că o parte importantă a recuperării sale a fost forța care i-a fost transmisă din primul moment. Deși nu îi plăcea să fie vulnerabil, a înțeles că această experiență fusese o lecție de viață pentru el și pentru toți cei care l-au iubit. Medicii i-au recomandat să-și continue tratamentul și să continue să aibă grijă de el, dar cel mai rău scenariu era deja în spatele lui. Deși natura lui neliniștită îi cerea să revină imediat la rutina obișnuită, a înțeles că ar trebui să ia lucrurile încet. Nu am vrut să risc tot efortul și sacrificiul pe care le făcusem pentru a ajunge în acel punct. Pentru prima dată după mult timp, și-a permis să se bucure de prezent fără să se gândească prea mult la viitor. Știa că inima lui, deși întărită, mai avea nevoie de timp pentru a se vindeca pe deplin. Între timp, colegii ei din industria divertismentului i-au transmis nenumărate mesaje de încurajare. Mulți dintre ei știau cât de greu îi fusese să se îndepărteze de lumina reflectoarelor pentru o perioadă, dar toți au fost de acord că sănătatea lui era prioritatea.
Unii i-au propus chiar și proiecte de viitor, dând clar că îl așteaptă cu brațele deschise când era gata să se întoarcă. Halil Ibrahim a zâmbit în timp ce citea fiecare mesaj, simțind că viața îi dă o a doua șansă. Întoarcerea lui nu ar fi doar un triumf personal, ci și o sărbătoare pentru toți cei care fuseseră atenți la evoluția lui. Dragostea pe care a primit-o în acest proces l-a făcut să reflecte asupra multor lucruri, în special asupra importanței valorificării fiecărui moment. Deși fusese întotdeauna un om recunoscător, această experiență l-a învățat să privească viața cu o nouă perspectivă. A înțeles că nu totul este despre succesul profesional sau recunoașterea publică, ci și despre a avea grijă de tine și de cei care contează cu adevărat. Știa că drumul lui era încă plin de provocări, dar acum le va face față cu altă înțelepciune. Boala îl învățase să-și asculte corpul și să nu ignore semnalele care înainte treceau neobservate. Încetul cu încetul, Halil Ibrahim a început să-și reia unele dintre activitățile sale zilnice, simțind că energia revine în ființă. Îi plăceau lucruri la fel de simple precum o plimbare afară sau o conversație liniștită cu prietenii săi, lucruri pe care anterior le lua de la sine înțeles. Știa că revenirea lui pe ecran mai trebuia să aștepte, dar acea așteptare nu-l mai cântărea ca înainte. A învățat să-și respecte propriul ritm și să înțeleagă că recuperarea nu a fost doar fizică, ci și emoțională. Fiecare mică realizare l-a adus mai aproape de versiunea puternică și plină a lui, de care îi era atât de dor. Afecțiunea adepților săi a continuat să fie un pilon fundamental în recuperarea sa. Halil Ibrahim a fost emoționat când a citit mesajele pline de dragoste care i-au fost transmise, unele dintre ele de la oameni care trecuseră prin situații similare. Și-a dat seama că experiența lui nu era doar a lui, ci că ar putea servi drept inspirație pentru ceilalți care trec prin momente dificile. Conștient de acest lucru, a început să împărtășească mici reflexii despre procesul său, demonstrând că vulnerabilitatea nu este sinonimă cu slăbiciune. Povestea lui de luptă a devenit o sursă de motivație pentru mulți. Pe măsură ce zilele treceau, Halil Ibrahim s-a simțit mai pregătit să privească înainte cu optimism. Știam că mai am provocări de depășit, dar am făcut-o cu o încredere reînnoită. Frica care îl biruise cândva era în trecut, iar în locul ei era o hotărâre de neclintit. Cei dragi, care suferiseră atât de mult pentru el, îl priveau acum cu ușurare și mândrie, știind că tot efortul a meritat. Halil Ibrahim era gata să-și continue viața mai puternic ca niciodată. Această etapă a vieții sale avea să fie marcată ca un test dificil, dar și ca o renaștere. Halil Ibrahim arătase că puterea nu se măsoară doar în rolurile pe care le joacă, ci și în modul în care înfruntă cele mai întunecate momente. Cu inima bătând mai tare ca niciodată, eram gata să merg înainte, știind că orice ar fi, nu voi fi niciodată singură. Pascali